De data aceasta, așa cum v-am spus, testăm la drum întins acest Renault Symbioz. Din punctul meu de vedere are multe avantaje, o mașinuță așa drăguță, la limita celor 30.000 de euro, că ăsta este prețul. Se simte extraordinar de bine la condus, țin să menționez. De ce spun lucrul ăsta? Pentru că am testat tot mai mult automatul pe partea de driving, da? Nu e chiar self-driving, dar oricum, din punctul meu de vedere, lucrurile au avansat foarte tare la cei de la Renault. De ce? Pentru că pot să fac o comparație. Haideți că sunt în momentul ăsta depășit pe linie continuă, dar nu spunem nimănui. Și mașina e cu numere de Norvegia, deci nu-l putem găsi așa de ușor, cred. Ok. Aoleu. Sau de Rusia. Erau două de Rusia. E posibil? Aflu mai îndată, mă apropii de ei. Ca idee, oricum ambii m-au depășit pe linie continuă. Ce vreau să spun și se simte cu adevărat este că în momentul în care ai reglată viteza îndeajuns de bine și ești trecut pe modul automat, ei bine, mașina își păstrează distanța într-un mod foarte ok față de mașina din față. În momentul în care ți-ai setat modul de condus automat, își menține banda îndeajuns de bine. Pot să zic că ai momente în care poți să riști, sigur nu vă recomand treaba asta, dar eu voiam să o testez, să ridici mâinile de pe volan. În câteva secunde te avertizează să pui din nou mâinile pe volan, pentru că vă dați seama, nu există un self-driving cu adevărat, însă într-un procent destul de ok chiar există. Ei bine, ce pot să vă mai zic e că, de exemplu, să spunem că eu setez viteza, el singur frânează în anumite situații. Da, e clar, ăștia, nu, sunt din Norvegia, dar sincer cred că au un stil de condus din ăsta puțin cam agresiv. Cine știe? O fi or fi niște mașini din astea consulare, nu-mi dau seama, că își permit poate puțin cam mult. Dar nu-i filmez acum să vi arăt. Noi avem treabă cu acest Renault Symbioz, ce din punctul meu de vedere se conduce extraordinar de bine. Acum, haideți să întorc puțin și să trec la ce vedem aici în față. Ok, să vedem și mașina aia care ziceam eu că e puțin cam supărată în trafic. Ok, am depășit și eu puțin viteza, deci nu sunt chiar ușă de biserică, după vorba aia veche. 71-70 de kilometri, ok, ne păstrăm viteza. Merg pe automat complet în momentul de față. Trag puțin de volan, de accelerat nu accelerez. Mă vibrează în momentul în care intru puțin pe linia continuă și mă trage înapoi așa ușurel. Dar dacă simte că eu sunt cu adevărat in charge, atunci nu se pune cu mine, ca să zic așa. Ce pot să vă spun e că se simte acest pilot automat mai bine decât variantele anterioare. E mai reliable, ca să zic așa. Ce mi-a plăcut foarte mult și vă voi arăta și lucrul acesta puțin mai îndată, în momentul în care îți finalizezi o cursă, informațiile ce le poți găsi legate de consum, de cât de economic ai condus, să spunem așa, sau cât de green ai condus, și în același timp un punctaj pentru tine ca și driver. Eu de aici, testând la maxim capacitatea asta de pilot automat, sincer pot să zic că am forțat puțin și am primit un punctaj de ăsta sub nota de trecere, deci sub 50%, nu știu cât mi-a arătat, nu foarte mult. Ok, acum după cum vedeți, volanul funcționează cam singur, adică eu așa mă fac, țin mâna pe el,
dar nu m-am ocupat eu de virajul anterior. Ok, să reducem de acum, intrăm în localitate, lucrurile se schimbă. Ok, în rest, ce aș putea să vă spun, și toate acestea sunt informații destul de bune, le ai în permanență afișate, adică în momentul în care modifici setările cu informațiile ce sunt apărute, ok, acum avem temperatura agentului de răcire, mergem mai departe, ne arată ce post ascultăm, acel modul frumos cu care v-ați obișnuit, cred că deja și la Renault și la mașinile Dacia mai noi, îți arată cât de green funcționează. Acum se vede acolo, vedeți indicatorul de EV, adică Electric Vehicle. În momentul de față motorul combustie, motorul termic nu funcționează. Ok. Din nou îmi arată exact ce vă spuneam mai devreme, de unde vine și unde se duce, ca să spun așa, puterea. Acum accelerează puțin, vedeți că se vede pe partea de spate, deci accelerația se face pe spate, asta deduc eu de aici, și încărcarea, adică alternatoarele, sunt pe partea de față, cele ce încarcă bateria. Ok. Să vedem ce alte informații mai avem. Bineînțeles, distanța, asta e distanța totală parcursă cu această mașină până în momentul de față, 953 de km de la ultimul reset. Eu nu am resetat-o, am scos-o puțin la munte. I-am scăzut consumul mediu la 6,2. Ok. Ăsta, vă dați seama, e consumul total mediu ce nu a fost resetat până în momentul de față. La sfârșitul acestui traseu voi vedea informațiile afișate pe display-ul ăsta mai mare de aici, din centru. Ok. Și am revenit la partea cu temperatura. Vedem ce alte setări mai avem. Moduri de expunere, ok, acesta este un altul în care am mult mai multe informații, implicit viteza limită, pe care se pare că am încălcat-o puțin. Nu loviți șoferul, că e concentrat cu expunerea celorlalte informații, dar vă asigur că am condus cu o doză maximă de siguranță. Ok, ce altceva ne arată? Haideți să vedem momentul în care, de exemplu, ducem prea pe dreapta. Vedeți, ni se îngălbenește dunga laterală, da? Și ne avertizează că mai ceva nu facem chiar bine. Ok. Hai să vedem puțin și pe stânga. Nu încalc linia continuă, doar mă apropii de ea. Ați observat-o deja și m-a scos de pe pilotul automat, da? Dacă ați remarcat lucrul acesta, eu am făcut din nou setarea. Ok. Deci temperatură apă. Ok. Avem limita mai mare. Din nou, ce ascultăm, cât de eco suntem. Ia să vedem, îl fac eco, da, l-am făcut înapoi eco. Ok, sunt pe verde. E foarte fain display-ul, nu vă recomand să-l urmăriți în permanență în timp ce conduceți, poate fi ușor hipnotic. Mergem mai departe, din nou aceleași informații pe care le-am văzut anterior, dar display-ul e drăguț, adică arată foarte bine. Sau putem trece înapoi la un alt tip de display. Aceasta e o altă variantă în care avem doar viteza. Revenim, avem și consumul, din nou apa. Cred că trecem la informațiile despre cât de green conducem în momentul ăsta. Și ok, suntem pe eco. Ia să vedem. Alright. Acum a intrat, vă dați seama, motorul termic. Ok, putem să reducem și bineînțeles intrăm iarăși în zona de Electric Vehicle și se vede în stânga ușor charge. Deci chiar s-a lucrat destul de mult la partea aceasta. Dar pe lângă toate aceste informații și am revenit la informațiile legate despre zonă, despre navigație. Ok. Ce aș putea să vă zic în momentul de față despre această mașinuță e că
se simte foarte bine. Adică, sincer, mi-a făcut o reală plăcere să o conduc. Plusul cu încălzirea în volan, eu m-am dus în zona de munte, am avut parte de -1, -2 grade Celsius, am avut chiar și un shower din ăsta înghețat, așa, o ploaie înghețată. Și când am revenit în mașină, eram degerat de-a dreptul, mi-am pornit căldura mi-am pornit căldura în volan și toată viața mea s-a schimbat. Nu mai zic, și la spate mă simțeam ca un bătrânel din ăla care avea neapărat nevoie de puțină căldură ca să-și schimbe starea de spirit. Dacă aveam și un ceai la îndemână din ăla fierbinte, totul era perfect, să spunem așa. Cred că asta mai lipsește la acest Symbioz. Ok, mai multe informații. Deci, felul în care se simte acest Symbioz e chiar plăcut. Se simte că e puțin mai mare decât celălalt model de la Renault pe care l-am testat. Într-un mod foarte plăcut mi-a fost. L-am dus până la munte, înapoi. Vedeți tot felul de cadre luate și aerian din tot felul de zone prin care l-am plimbat. Ideea de bază e că această mașină îți oferă posibilitatea să te simți identic cu, nu știu, cum te simți într-o mașină electrică, că am testat destule până în momentul de față, și în același timp să ai și acel zvâc, așa cum ai nevoie pe motorul termic. Merge foarte mult pe baterie, asta am sesizat. Mai multe detalii voi da despre el, cum se simte acest motor, cum se simte mașina. L-am condus și prin interiorul orașului și în exterior. Poți foarte ușor, și se simte la fel foarte ușor atunci când dai să-l accelerezi. Tocmai voiam să-l accelerez puțin mai tare, dar mi-a părut un conducător începător. Dar haideți totuși până la el. Ok. Destul de repede, s-a simțit. Așa. Deci ați observat toate funcționalitățile. Din punctul meu de vedere, este o mașină pe care chiar merită să o testați și s-ar putea să vă cadă cu tronc, sincer. Depinde de modalitatea în care v-ați gândit să achiziționați o astfel de mașină. Dacă e leasing, dacă e în rate, dacă e cash, etc. Oricum, senzația este una foarte, foarte plăcută și vă recomand. Căutam cheia telecomanda, gata, am găsit-o. Ok? Cea cu care ne-am obișnuit deja de la Renault. Foarte, foarte faină. Am mers cu ea mai bine de 300 de kilometri. Am dus-o și pe la munte. Am testat-o în tot felul de situații. Vă pot spune că e o mașinuță care se pliază excelent de bine pe asfalt. Am dus-o și prin niște zone mai bumpy, la fel s-a comportat foarte bine. Ce-i drept, e la început de viață, are de-abia 4.000 și ceva, aproape 5.000 de kilometri. Ce pot să vă spun în momentul de față e că
Da, aș prefera să merg ceva mai mult cu mașina aceasta. De ce? Pentru că are extraordinar de multe lucruri ce îmi fac plăcere. Nu mai zic, în afară de look-ul îmi place și se aseamănă cu Capturul, dar ce are în plus simbiozul, că e puțin mai încăpătoare, e ceva mai comodă din punctul meu de vedere, felul în care se simte. E drept, am prins și o zi din aia, bătea vântul, era minus 1 grad Celsius afișat, dar real feel-ul era, cred că pe la minus 8, minus 10 grade Celsius. Am prins și o ploaie din asta, ca să zic așa, ok, înghețată, și când m-am băgat în interiorul ei și am pornit, pe lângă căldură, am pornit încălzirea în scaune și încălzirea în volan, am simțit că învii. Haideți să vedem cum se simte un Renault Symbioz. Acum, haideți să vedem cum stăm în spate. Întotdeauna îmi place să testez mașinile și în spate, pentru că în momentul respectiv îți dai seama, băi, ai sau nu ai destul loc. Ok. Așa. Ok. Și vă aduceți aminte de povestea aia cu cât spațiu ai aici deasupra? Ei, atunci când te pui pe spate, ai destul, da? Adică ceva de genul ăsta e rezonabil, ca să spun așa. Am implicit becurile de aici pentru cei care stau în spate dacă vor să citească, ceea ce e ok. Poate ar fi fost mai ok să stea mai în spate, să fie amplasate aici în zona asta, dar asta este până la urmă, se simte destul de ok și așa. Ok, haideți să vedeți cum se simte. Din punctul meu de vedere chiar e rezonabil, adică spațiul e destul. Sigur, acum dacă ar fi să ne gândim la un șofer ceva mai lunguț, eu am pe acolo pe la 1,70, nu sunt așa de înalt, lucrurile ar putea arăta diferit. Dar în cazul meu e super, ai în spate și 2 USB-C, ai și o mufă specială de 12 V tip brichetă. Deci din punctul ăsta de vedere să zicem că stai destul de ok. Sigur, aș fi vrut și mi-ar fi plăcut foarte mult să fie și o cotieră aici, dar c'est la vie, nu le putem avea pe toate, poate în același timp. Una peste alta, nu pot decât să vă recomand. Le mulțumesc celor de la Darex că mi-au oferit oportunitatea să o testez. Puteți să-i contactați, intrați online, îi sunați, programați-vă pentru un test drive. Sentimentul este unul foarte, foarte plăcut și nu aveți cum, doar uitându-vă la mine, să vă dați seama de lucrul acesta. Trebuie și voi să puneți puțin piciorul pe pedală, să vă dați seama dacă este sau nu, așa cum v-am spus eu. Până una alta, dați acolo un like, un subscribe, îmi prinde foarte, foarte bine. Încetul cu încetul voi reuși să vă prezint și alte modele de mașini. De asta mi-ajută foarte mult acel subscribe pe care îl dați canalului și ne vedem și cu altă ocazie.